Nu mai e de ascuns și nu mai e de mirare pentru nimeni cât de dezamăgiți sunt cetățenii acestei țări față de justiție și față de lupta împotriva corupției. Dacă e să vorbim de lupta împotriva corupției, sunt câteva instituții în Republica Moldova care trebuie sau prin care se face sau ar trebui să se facă lupta împotriva corupției. Mă refer la CNI, Comisia Națională de Integritate, mă refer la CNA, Centrul Național Anticorupție, Procuratura Generală, fiecare și are câte o mică parte și, evident, instanțele de judecată. Eu n-am văzut niciun dosar în 3 sau 4 ani de existență a Comisiei Naționale de Integritate și nicio condamnare. Să nu-mi spuneți mie că toți funcționarii și demnitarii din această țară și-au averile declarate și legal obținute. Nu cred. Aceste instituții trebuie reorganizate, poate chiar lichidate și creat altceva în locul lor ca să lucreze mult mai eficient.